Bună, Bubule! Deși nu ne-am mai văzut până acum, mama mi-a povestit o grămadă de lucruri despre tine. Despre aventurile tale prin lume, despre cum ai scris, despre viața ta la casă cu bunica și cu mama. Multe lucruri. Mama îmi zice că e bine să-ți pui ce ai pe suflet cu voce tare. Eu azi vreau să-ți citesc din cartea ta cu voce tare. Prefață. Bubule, mie nu-mi place prefața. Deci, capitolul 1. Dragostea este cea mai puternică forță din lumea asta. Sparge toate barierele timpului și spațiului. Fără ea, suntem ca niște bacterii fără suflet. Conștiința e făcută să iubim și să fim iubiți. Totul e să dai mai departe ce iubești. În exemplul de față, eu, Ioan Șubă, scriitor de renume de beletristică, filozofică și istorică, îmi petreceam nopțile scriind în anii ăia, da, era o noapte ca oricare alta, cu mucurile adunate pe farfurie, cu zarurile pregătite de un barbut, pariam pe mine însumi, cu lichiorul de gutui pregătit în spatele icoanei și cu puterea bunului Dumnezeu, începeam lucrul. În centrul mesei mele de lucru se afla cel mai prețios obiect pe care îl dețineam, mașina mea de scris. Uzată de timp și de miile de ore petrecute în fața ei, bătrâna mașină încă mai îmi făcea față bătăilor aspre pe butoanele literelor. Abia îmi mai făcea față. Se mai strica din când în când, dar nu niciun bai, mai scoteam o ciornă și mai scriam pe ea. Da. În seara asta îmi propuneam să-mi încep noul roman. Aveam dificultăți. Prima mea dragoste, care era scrisul, era umbrită de a doua mea dragoste. Iar ea, ei bine, ea era sublimă. Maria Filemona, contabilă șefă, conservatoare puțin, care iubea moda anilor trecuți și zâmbetul ei te arunca înapoi în prezent, cât ai zice Oblomov. Iubitori ai lumii, uniți-vă! Mă gândeam cu o seară înainte la un soldat pe front. Oare cum să-i zic? Voiam să fie german, Schuller. Câtă durere putea avea acest Schuller în el, mergând pe liniile inamice, dintr-un tranșeu în altul. Poate chiar fiind pierdut într-un deșert al suferinței. Cine știe? Dar parcă așa mă gândeam să încep. Da. Soldatul, fost fermier, Schuller, stătea pe malul unui râu întins pe spate. Apa curgea mai încet ca și gândurile sale. Fiecare vuiet avea o poveste de spus, o memorie a lucrurilor ce-au fost. De 3 zile nu văzuse țipenie de om, mergea spre necunoscut. Pe calea nebătută a vieții sale devenea din ce în ce mai grea. Avea firimituri și puțină apă. Cu ele își stingea dorința de retragere, de renunțare la misiunea lui. Evadase de pe front și se îndrepta spre ea. Marie, contesa de Burgundia. Avea o fotografie cu ea în buzunar. Ea îl ținea viu. Gândul la ea îi ținea motorul voinței aprins. Da, o las așa. De aici descriu probabil amintirile lui printr-o secvență de vis, de la copilăria lui de la țară, din armată, la slujbele pe care le-a avut în Berlin, sau în București, fiind staționat acolo la un moment dat, da, prin 1940, ultima oară când...
Ultima oară când... Ultima oară când a văzut-o. Pentru ea am târăs picioarele. Acum ori niciodată trebuie să continui să merg, să înaintez. Sunt aproape de ea, rănit, înfometat, deshidratat, aproape de jumătate de zi. Johann? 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 Ich bin Schuller! Johann! Komm zurück! Johann! Johann! Komm zurück! Ha? Haha, Johann! Johann! Komm zurück! Ce? Hai, Johann, hai! Ce? Ce? Cine ești? Ich bin Schuller! Nu înțeleg. Stai puțin. Ești din capul meu, te rog frumos, ești din capul meu! Deci... Hai, gata cu dormitul! Johann! Gata. Nu te las să-mi faci una ca asta, da? Chiar, cum ai făcut una ca asta? Voință, prietene. Exact, hai, mă plictisez, nu am ce să fac, dăm ceva ce să fac, sunt personajul tău. Ce voiai să fac? E plictisitor, nu se întâmplă nimic. Știu. Era menit să inserez amintirile tale de la Berlin din 1940. Ar fi devenit interesant. Schuller. Hai, fă ceva cu personajul meu, l-ai pus în repaus, hai, dăm ceva de făcut. Dar nu mă interesează ce vrei tu. Eu te-am scris, eu te-am creat. Un fir epic măcar, un fir epic, te rog, Johann. Ioane, hai, dăm ceva de făcut, serios. Nu doresc să fac nimic acum decât să dorm. Hai, lasă-mă. Hai, fii serios. Totuși, aș putea să mai scriu ceva. Aș putea, puțin, să mai scriu. Băi, deci fii atent că mă împușc. Te aduc înapoi la viață, stai liniștit. Cum adică? Te scriu înapoi la viață. Oricum, dacă mai arunci ceva în mine, ai să... Fii atent, dacă nu, că arunc... Soldatul rămânea inconștient pe jos, paralizat. Soldatul era pe jos paralizat. Băga mea și... Oare... Altmister, oare cum ne vorbesc limba română? Vorbești limba pe care eu o scriu. Să fie foarte clar.
alegere stilistică, să o numim. Vreau ca fosta mea profesoară de germană să știe că s-a lipit ceva de mine. Dar ce? Rusa nu-ți place? Nu-mi place rusa. Rusa e cam de că... Trădător de patrie și scârnavie mică, ce ești normal că nu-ți place rusa ta? Te opresc aici. Vezi? Și eu pot să fiu răutăcios. Da. Vorbește atunci. Vorbește. Eu ziceam, Ioan, Ce faci? Schuller. Băi, gata, băi! Ce vrei de la mine, hă? Spune acum! Povestea nu are un conflict central. Nu are un personaj central. Eu aș părea un personaj central, dar povestea nu pornește din punctul A în punctul B. Asta înseamnă că ea nu se dezvoltă în niciun fel sau chip, nu are nuanțe. Eu nu sunt un personaj dezvoltat, eu nu sunt un personaj nuanțat, înțelegi? Ioan! Nu. Eu sunt mai... cum să zic? Sunt mai avantgardist. Adică eu vreau mai multă poezie, mai multă filozofie, dacă chiar vrei tu să știi. Băi, așa sunt toate poveștile românești. Bine că nu mă pui să sărut pământul. Hai, pune-mă. Tăceare. Hai, te rog frumos, vorbește și tu ca omul, mă. Cum? Cum adică? Eu vorbesc frumos. Eu vorbesc românește, vorbesc normal. Hai. Am ceva de mâncare. Mă mulțumesc și cu o pâine uscată, mă. Și am numai crengi și pământ. Orice ar fi bine. Asta se mănâncă în război. Ai noroc că nu ți-am dat nuci sau crengi să mănânci. Stai. 2 secunde. Bun. Ia de aici. Ce voiai să faci? Voiam să-ți dau o bucată de slănină. Cum adică? Da, se pare că n-a mers. Prietene, noi trăim vremuri grele. Și vremurile grele fac bărbații puternici, înțelegi? Voința, prietene, aia ne face pe noi. Vremurile grele îți întăresc voința. Lasă-mă cu voința ta. Voința, asta e de natură filozofică, domnule. Ia uite că și tu poți să fii filozof. Natură pe care tu n-ai putea să o înțelegi. Cum zici tu, prietene? Dar se vede. Se vede că ești plictisit, monoton, aiurit, superficial și și mai rău. Se reflectă în ceea ce scrii, prietene, se vede în tot ceea ce faci. Termină cu astea. Eu nu te-am scris ca să te revolți. Eu nu te-am scris să faci o rebeliune din scrisul meu. Vezi tu, eu te-am scris pentru că... Zi-mă de ce m-ai scris. Te-am scris pentru că... Zi-mă de ce m-ai scris. Te-am scris pentru că... Zi-o odată! Gata. Nu. Bravo, așa trebuie. Uite, îți servești și tu pedeapsa, mergând singur pe cărarea deșertăciunii, flămând și deshidratat. Exact așa cum te-am scris, să știi. Un bou nesimțit care nu știe să-și mulțumească creatorul. Bă, tu ești nesimțit. Tu ești un laș. Tu ești un câine care latră mult și mușcă puțin. Fii atent, tu ești plin de vanitate, de confort, de ignoranță. Ăsta ești tu. Tu nu știi că în sufletul meu se oglindește iubirea vieții mele. În sufletul meu parcă o și văd.
O văd în fața ochilor. Pe Maria. Pe acel soare care bate continuu în inima mea. Tu nu înțelegi lucrul ăsta. Și n-ai să înțelegi niciodată. Ea mă poate încălzi. Cu ea îmi potolesc setea. Potolesc foamea. Ea mă ține în viață. Și ea, prietene, este voința mea. Da. De aceeași Marie sufăr și eu. Să știi că o întâlnire nu face o viață. O despărțire nu face o viață. O despărțire nu dezvăluie o inimă, o frânge. Dar asta dezvăluie adevărul din noi. Cine suntem cu adevărat. Și adevărul e mai important decât orice. Atunci, cine ești tu, Ioan? Eu sunt un povestitor. Eu sunt omul care încearcă să redea un adevăr mascat. Un mesaj, o esență, un adevăr care merge spre eternitate. Lasă astea. Spune-mi cine ești tu. Eu sunt omul care își cizelează arta de a da mai departe poveștile. A da mai departe experiențele mele. Oh. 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 Ioan. Oh. Ioan. Așa era de când mă știu. Știi, când eram mic, Schuller, sculptam omuleți mici din lemn care îi făceam să danseze. Ioan. Aveam o Mărie și un Ioan care trăiau acest dans al emoțiilor, al experienței propriu-zise. Dispar. Acest dans al experienței nu numai carnale, această amprentă sufletească pe care te făcea să trăiești cu adevărat. Știi? Dispar. Dar merită Schuller efortul, merită și merit să fiu și să trăiesc alături de creația mea. Ea a fost prima și singura mea iubire. Ce-ai pățit, Schuller? Schuller, vin la tine!
Cred că e destul pentru azi. Bubule, ne vedem în altă zi să-ți citesc. Eu nu înțeleg exact despre ce e vorba, dar se pare că ai iubit. Și mama mi-a spus că ai iubit-o și pe ea și pe bunica. Așa că eu te iubesc pe tine.